Și bine v-am găsit la primul episod din Minecraft Vânătoarea de Creeperi. N-am făcut prea mare lucru fără voi decât o sabie din lemn, una de piatră, am adunat niște piatră, o masă de lucru, chestii trestii. Vreau să ne facem o casă, dar nu acum și tocmai ce se face noapte, deci hai să vânăm niște creeperi. Nu degeaba se numește așa seria. Să folosim pasta de lemn dacă tot sunt pe pașnic. Eu vreau pe ușor. Ca să începem cu primul nivel, o să stăm pe ușor și când construim pe pașnic. Ca să nu ne trezim cu un păianjen în casă sau ceva. Dacă nu mă înșel... Wow, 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 de unde tot au apărut? Băi, deci... Nu, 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 itemele mele, nu, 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 fugi, run, run, sprint-ul, mă! Nu știi cum să-l folosești? Ce m-a speriat! Wow! Nu se poate! Dar nu mai mă întorc după iteme, că n-am chef. Nici măcar nu știu unde erau. Oh my god. Nu, e un zombie acolo. Sunt slime, nu contează. Nu mai vreau, hai să stăm pe pașnic. Deja suntem terminați. Așa, dispăreți. Aici e mina. Ok, deci pot să-mi găsesc itemele. Eu am mers undeva cu piatră. Caut ceva de piatră. Deci, poate văd. Găină. Să nu mai mă apuc să le caut. Lasă. Trebuie să găsesc locul cu piatră, că dacă nu... Și am ratat și fierul ăla dacă mă pierd. Dacă nu o luam de la început... Aoleu! Deci, nu trebuia să... M-am învârtit în ce... Aba nu, asta e alta. Care e prea mare și nu vreau să ne ducem pentru că nu avem nimic la noi. Decât o bucată de lemn afurisită. Nu poți să ne ajuți să te transformi în diamante. Și în niște bețe și în niște chestii. Poate de aici văd locul cu piatră. Sau decât oceanul. Era o... Da! Yes! Yes, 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 yes! Să nu dispară itemele, fugi după ele. Sper că le-am văzut. Aici? Da! Yay! Sunt tare! Sunt foarte tare! Le-am găsit! Le-am găsit! Ok, avem aici 3 noroi, multe chestii. Așa, am pierdut din experiență. Să punem sabie aici. Da, noi o să stăm deocamdată pe pașnic. Unde e? Ce? Stai că vreau să caut. Unde e? Da. Da. Eu n-am nevoie de asta deocamdată. Pentru că nu vreau să... Văd că am aici chestii lăsate. Deci... În episodul ăsta mai mult chestii o să facem decât să ne plimbăm. Așa că să ne aud în comentarii. A fost cam plictisitor. Da, eram sigur că pot face asta. Văd că nu găsesc un loc potrivit pentru o căsuță mititică. Haideți să ne apucăm să tăiem și noi niște lemn, că avem doar o bucată. Cealaltă am transformat-o. M-ar ajuta dacă aș avea timer mode. Ar fi mai realist. Tai rădăcina și pică tot copacul. Ar fi mult mai bun. Mult mai bună treaba. Dacă dădeam și un Enderman pe ușorul ăla, mie nici nu mi se părea ușor, mi se părea mai mult pe hard. De ăsta alb deocamdată nu avem nevoie. Molid stejar, cum să o numi. Stai, ce facem?
atât. Avem la noi 18 lemn. Hai să-l transformăm pe tot. Hai să lăsăm și niște 7. Mi s-a părut că le-am scăpat, dar nu. Loc bun pentru casă? Nu, nu are cum să fie nicăieri. În pădure sunt prea mulți copaci, eu sunt pe o insulă. Ceva mic acolo. Eu sunt pe o insulă și am mai găsit și altă insulă și acum vom merge pe aia pentru că pare mai pașnică și adio insula lui Herobrine. Adio! Deci mergem acolo care... E o mlaștină! Cum așa? Nu se poate, este incredibil. Ăla o să omorâm când o să avem nevoie de un jurnal. Deocamdată noi nu avem nevoie de jurnal. Lemn de ăsta, odată am făcut o casă. Nu știu dacă o să mai țină mult episodul, dar văd că mai țin. Pentru că eu nu m-am plictisit, sincer. Hai să luăm de asta pentru că o să avem nevoie la supă de ciuperci. Niște trestie, o să ne ajute la... Wow, câte vaci! O să avem mâncare să ne ajungă cât hău. Wow, 2 dintr-o lovitură. Asta, dacă pot... Da, le pot pune doar la întuneric, nu știu de ce. Hai să ne apucăm de măcelăriet. Făcar. Haide, vină mă încoa. Nu fugi. Mersi. Ai fost vacă bună și mi-ai dat carne și piele. Și pot să-mi fac buți. Este... Din buții ăia o să-mi fac armură. Vină mă încoa. Am zis să vin coa, n-am sprint. Ba da. 2 lovituri de omori. Atunci ce rost mai are sabia de diamond? Se termină mai greu sau ce? Nie. Bă. Am 15. Wow, deci din pielea asta și din carne o să ne facem... Ce-i cu lagul ăsta? Uite un XP. Vedeți voi. O să lăsăm câteva vaci. Asta e ultima care o omorâm, pentru că ne-a ajuns. Și se face și dimineața. În sfârșit. De ce tot dau pe inventar? În inventarul meu trebuie să aranjez chestiile. E cam dezordine. Pentru că mare lucru nu prea avem. Din pielea asta. Și din asta. Și din asta. Ok, să facem un furnal. Să meargă treaba bine. Să luăm niște lemn. Să punem carne la prăjit. Să avem ceva de mâncare. Hai să zicem că punem 4 aici. Trebuie să ne ajungă. Ok, și ce mai vreau să fac? Că am uitat. A, da. Să începem să ne facem niște... Hai că nu fac acum, pentru că nu prea am chef. Nu știu, nu prea vreau, adică... Cum pot să zic? Mare lucru nu e. Voi 4 sau 5? Sunteți 4? O să faceți parte din ferma mea de vaci. O să vă mulțesc și o să aveți copii. Mergi. Hai să luăm și trestiuța asta. Yeah. Un copac? E ceva, un chest? Nu cred, pentru că nu joc pe un server. Yeah. Nu o să joc numai eu, pentru că seria asta nu va avea prea multe episoade. O să joc și cu Alex, un prieten de-al meu. Cream că acolo e un avion. Nu știu ce mă plimb pe aici. Vreau să fac și eu ceva interesant, să le arăt la lume. Deci, eu știu că prin mlaștină sunt alea
Chivuri mari. Și am ratat ironul ăla. Pirai, mama lui. Iron. Trebuie să-mi iau ceva. Iron, am dat de la de zăpadă, dar nu merg acolo pentru că sunt câinii aia nesimțiți care m-au deranjat și la începutul episodului, când am făcut chestiile fără voi și m-au deranjat. Și dacă sunt acolo o groază, dar cred că era puțin lag sau ceva bug, ceva chestii. Și nu luam Nu luam damage de la ei. Stai un pic să verific ceva. Așa. Da, e tot bine, nu știu ce am lag-ul ăsta. De ce te oprești? Nu! Voi! Moreți! Fraierilor! M-ați deranjat și nu iau damage de la voi! Degeaba, eu sunt indestructibil! Eu sunt Radu! I am Radu! Și voi? Și voi sunteți morți! Și sabia mea aproape crapă! Ok. Da, și cam atât a fost. Eu vă spun la revedere, am fost Radu și nu uitați să vă uitați la al doilea videoclip. Bye bye!